Ciao! Am observat că nu se mai traduce așa, bună ziua, buongiorno sau cum se zice, se folosește forma asta mult mai familiară, ciao. Germană, hallo, engleză, hello, italiană, ciao, care le mai știu și când o să ajungem la țările alelalte, nu știu ce o să zic, dar ok, merge. Mai învățăm câte un cuvânt scurt, mic și concis. Da, pentru astăzi v-am pregătit un tag. Este un tag foarte frumos, a apărut pe internet, a fost creat de către Sara de pe canalul Cuibul Sarei. Am fost tăguită de către Alexa de pe canalul Alexa Hayat. Te pup! O să vă las linkurile în descriere și să începem pentru că tagul este foarte, foarte, foarte mare, 24 de întrebări, dar o să răspund pe scurt. Prima întrebare. De cât timp ți se spune mămică și câți copilași ai? Am un copilaș de 1 an jumate și mi se spune mami din partea ei de vreo 6 luni. Ai fost pregătită să devii mămică sau te-a luat prin surprindere? Întrebarea numărul 2. Pentru mine a fost o surpriză totală să rămân însărcinată. Da, m-a luat prin surprindere. Lucrez sau stai acasă cu copii? Momentan stau acasă cu fetița și vreau să stau acasă până când Izabela o să împlinească 3 ani. Întrebarea numărul 4. Ți-ar plăcea să fie diferit? Da, mi-ar plăcea să fie diferit, mi-ar plăcea să am prietenii mai aproape. Cum ți s-a schimbat viața după ce ai avut copii? După ce am avut copii, viața mea s-a schimbat complet și irreversibil. Produse favorite pentru copii, eu încerc pe cât posibil să folosesc produse naturale. Am un șampon natural pentru Izabela, tot pe ăla îl folosesc și o să vă scriu denumirea, că nu știu. Nu. Da, și săpun natural făcut acasă. Și șervețele umede cu ulei de cocos. Deci alea le folosesc, le-am folosit tot timpul. Îl lași pe copil la TV cât? O las pe Izabela la desene, dar asta începând cu 1 an, cred. Și o las cât vrea să stea, în general nu vrea să stea mai mult de 10-15 minute, nu stă. Întrebarea numărul 8. Ce ai învățat din modul de creștere al părinților tăi și ce ai face diferit? Ce am învățat din modul de creștere al părinților mei? Asta e întrebare capcană pentru mine. Am învățat că dacă copilul nu vrea să învețe, nu o să învețe și dacă îl cicălești la cap, o să-l cicălești la cap cât vrei, pentru că copilul face numai ce vrea el să facă. Am învățat că trebuie să-ți înțelegi copiii. Ce aș face diferit, totul aș face diferit. Da, totul aș face diferit. Vorbești urât în fața copiilor, pe cât posibil mă abțin să vorbesc urât și în general la noi în casă este așa o atmosferă zen, așa că nu am nicio problemă în sensul ăsta. Se mai întâmplă, da, odată la 2-3 săptămâni să mai scot o expresie, dar în general nu vorbesc urât în fața copiilor. Ești copia mamei tale? Întrebarea numărul 10. Cred că sunt exact opusul mamei mele. Întrebarea numărul 11. S-a schimbat relația cu soțul tău de când au apărut copiii? Nu cred că pot să vorbesc despre o relație pentru că noi eram de 6 luni împreună când am aflat că sunt însărcinată și cred că nu neapărat s-a schimbat, cred că a evoluat într-un mod frumos în contextul în care ne-am transformat în părinți. Momente de mândrie din viața de mămică. Deci eu am fost mândră, numai prima săptămână n-am fost mândră. Prima săptămână am fost la podea, după aia am fost mândră în fiecare zi de Izabela. Și nu știu câte mame au șansa asta ca în primul an de viață al copilului, o dată pe săptămână să fie cât un doctor care să spună copilul ăsta este perfect, copilul ăsta este perfect. Foarte mulți oameni și de fapt toți care o întâlnesc pe Izabela. Toți au numai cuvinte de laudă la adresa ei, ceea ce mă face să fiu mândră. Și eu sunt mândră pentru că o văd că în fiecare zi face lucruri noi și pentru că este un copil cu minte. Da, eu sunt mândră, nu știu de câte ori pe zi, de fetița mea.
Cea mai mare frustrare din viața de mămică, cred că frustrat am fost numai în momentul nașterii, că nu înțelegeam ce se întâmplă, ce e acolo, care-i treaba, cât-i ceasul. Și da, atunci am fost frustrată puțin de ce mi s-a întâmplat chestii. Cum ai născut și cum ți s-a părut nașterea? Eu la întrebarea asta m-am gândit mult, dar eu nu cred că sunt în măsură să vorbesc despre naștere, pentru că pot să vă vorbesc despre ce înseamnă recuperarea după ce ai născut prin cezariană, dar nașterea pentru mine a însemnat de urgență control, nu m-am gândit că o să nasc atunci, apoi a sunat am făcut eu un clipuleț, o să vi las la sfârșit. Apoi a sunat în sala de operații, am ajuns acolo, 5 minute a durat treaba. Nu știam ce se întâmplă, m-au luat așa prin surprindere. Mi-au pus masca, în 2 secunde am adormit, când m-am trezit, purta era la loc, dar copilul mai era înăuntru. Așa că nu știu ce înseamnă naștere. Pentru mine a fost ceva așa. Am adormit și s-a întâmplat. 15. Ai relații de prietenie cu alte mămici? Am relații de prietenie cu foarte multe mămici, așa, pe Facebook, YouTube, unde mă uit cumnate, care sunt și ele mămici la rândul lor, dar așa, lângă mine, să am o mămică prietenă cu un copil, să ne vedem zilnic sau așa, nu am. 16. Locuri favorite de joacă sau ieșire cu copiii? Îmi place foarte mult să mă duc la joacă cu Izabela. Sunt locuri aici, la baza sportivă, acolo este o grupă de copii de vârsta Izabelei, într-o sală de sport, și acolo îmi place foarte mult să merg cu Izabela. În rest mergem prin parcuri, mergem la cumpărături. Mie îmi place să ies cu Izabela oriunde. Numai să fie vreme frumoasă afară. Dorm cu copilul, de ce da, de ce nu? Vedeți, voi, la întrebarea asta, eu tot timpul am considerat, cât timp eram însărcinată, să spun așa, am considerat că este bine ca copilul să doarmă singur, pentru că o să fie independent, numai din punctul ăsta de vedere, calculat. Am adus-o pe Izabela acasă, a dormit în pătuțul ei 6 luni de zile sau cât până a mai crescut, iar când a mai crescut, se învârtea mult în somn și acum se mișcă printr-o patul. Și când dădea în gratis, se trezea și începea să mărâie. Și atunci a zis că mai bine să doarmă cu noi în pat decât să îi se strice somnul. Da, și momentan dorm cu ea în pat. Nu consider că are de-a face neapărat dormitul cu independența. Izabela este un copil foarte independent pe timpul zilei. Are dependență față de mine la somn și la mâncare. Trebuie să-i dau să mănânce. Și atunci vine după mine când e foame sau vine după mine când e somn. Dar în rest, nu este un copil. Este un copil foarte independent. Și da, o să dorm cu Izabela până în momentul în care eu o să considere că nu mai are nevoie de cineva. Eu o tot probez seara să o las să doarmă singură, ea se trezește și începe să plângă. Ori în condițiile astea nu vreau să o învăț să doarmă singură, pentru că nu vreau. Vreau să vină totul natural și frumos. Nu cu stres. Un lucru de copii pe care l-ai cumpărat și ți-a părut rău. Da, am cumpărat un scaun, Viper sau cum se numește, scaunel de copil, și te pui pe scaunel și te balansezi așa. Și de ce îmi pare rău că am cumpărat acel lucru este pentru că eu nu știam că genul ăsta de jucării au limite de greutate. Ori l-am cumpărat, am crezut că o să-l folosească mult și bine, și când am venit acasă am văzut că era pentru copii până la 9 kg sau cum era atunci, și Izabela avea 8. Și într-o lună Izabela făcea 9. Și așa că l-am folosit numai o lună. Da, îmi pare rău că am dat banii pe numai ca să se joace Izabela o lună. Și într-o lună nu l-a folosit foarte mult. 19. Care este lucrul pe care ar vrea să îl înveți pe copii cel mai mult în viață? Cel mai mult și cel mai mult? Să fie fericită. Orice face, orice ar face, să facă orice, numai să fie fericită. Să se ghideze după fericire în viață. Este singurul lucru important, care ți aduce sănătate. Apoi mi-aș dori să fie puternică, să fie independentă, să aibă mulți prieteni, să fie sociabilă, să fie om, să fie om bun. Sfaturi pentru mămicile care așteaptă primul copil sau vor viitor copii sau nu pot avea copii. Pentru mămicile care așteaptă primul copil, al doilea, al treilea, al patrulea,
vreau să le dau un sfat dacă vor să asculte bine, dacă nu iară bine. Contează foarte mult încă din momentul în care copilul începe să dezvolte în burta ta, ca tu să te schimbi, ca să fii puțin mai calmă, mai răbdătoare, mai să te gândești că toate sentimentele pe care tu le trăiești, copilul ăla le trăiește alături de tine, chiar dacă încă nu este născut. Pentru părinții care vor copii în viitor, să-și trăiască viața până să facă copilul, pentru că o să li se schimbe viața. O să li se schimbe viața cu totul, nu o să mai fie singuri, să-și trăiască singurătatea, mă rog. Da, la maxim, iar care nu pot avea copii, acum nu știu ce să zic, că nu poți să ai copii. Eu, dacă nu aș fi putut să am copii, aș fi încercat prin metode medicale, aș fi făcut toate posibilitățile să pot să am un copil, iar în ultimul caz, cred că aș fi înfiat la o adică copiii toți sunt copii și toți sunt minuni ale lumii. Și ultima întrebare, la cine dai tagul mai departe? Hai să dăm tagul mai departe! Așa! Da, salută-i! Acum iară, chiar că nu mai este lumină, deloc nu mai este lumină. Așa, poveste-și tu cu el. Tu! Trebuie să dăm tagul mai departe. Da. Dau tagul mai departe Janinei. L-a primit și de la Alexa și de-abia aștept să-l văd. Dau tagul mai departe lui Rusu Cristin. Sper să se uite și să-l facă. Și mămică full time. Un canal micuț care mie îmi place foarte mult de fetița aia. De Cilia. Hai, zi, ceau! Pa, pa! La revedere! Până vinerea viitoare, v-am pupat! Nu le-am pupat. Până vinerea viitoare... Până vinerea viitoare, v-am pupat! Ceau! Fă-și tu cum ăla. Bă, da. Ceau!